Salut! Numele meu este Claudiu Chiurean și acesta este feedback-ul meu pentru cursul Impulsul. Ok, prima întrebare. Este viața ta diferită după cursul Impulsul? Da, că da, cum? Da, viața mea este diferită după cursul Impulsul. Am prins mai multă încredere în mine, îmi urmez pasiunile cu mai mare dăruire, visurile. Am început să cunosc foarte multă lume, îmi place energia de pe grupul Impulsul, am început să implementez mult în obiceiuri noi, ce să spun, m-a schimbat. Întrebarea numărul 2. Ce ți-a plăcut și ce ar putea fi făcut mai bine la acest curs? Mi-a plăcut energia, vibe-ul, mai exact. Faptul că existau oameni cu același interes ca și noi, oameni care vreau să evolueze, oameni care în fiecare zi postau pe grupul de Facebook citate motivaționale, filmulețe, piese. Ideea e că într-o atmosferă așa plăcută e foarte, foarte bine să evoluezi și îmi place că grupul încă va continua, oamenii tot acolo îs, interacțiunea bănuiesc, sper și va fi aceeași. Ce sfat ai dat cuiva care va urma acest curs pentru a putea să profite la maxim informațiile din el? Să ia fiecare modul, să-l parcurgă încet, să digere fiecare informație, să vadă fiecare referire la bibliografie pe care pera ți-o dă, să ia cărțile, să le citească, să caute, să evolueze. Ok. Care modul ți-a plăcut cel mai mult și de ce? Primul modul, modulul de psihologie, pentru că mi-a dat impulsul și avântul să fac ceea ce vreau. Prin el am cunoscut autori, cărți bune pe care le-am comandat, pe care le citesc cu plăcere în fiecare zi, învăț ceva, totul. Și în primul rând, acest lucru mi-a plăcut cel mai mult. Ce alte gânduri sau trăiri față de acest curs ai pentru autor? Bravo, Pera! Nu credeam la început că o să fie chiar așa de bun cursul. Mersi! Prin tine am reușit să dau de alți oameni valoroși, cum este Doru, cum este Daniel Lazărescu, cum este Marius Simion, oameni de la care învăț și citesc cu plăcere. O să-ți urmăresc materialele în continuare. Mersi!